Și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi o să facem un nou vlog. Azi e prima mea zi. Oprește-mi un pic. O să fie pauză. Astăzi o să facem un vlog foarte tare. Am luat telecomanda, că am pus pauză. Și acum o să facem da! Da, Larisa! Una la vârmă. E rușinoasă. O să facem în seara asta, cred că până la 5. Dar nu vreau să intru! Bă, ce arată muie, nu-i voi. Bă, da. Fii atent. Ea e zora lui. Bine, sunt și eu. Acum o să facem un post-challenge. Avem o telecomandă aici. Amuză, când eram eu un librighi 2-3 ani. Și 2, 4, 1. Avem telecomandă, e ruptă. Facem post-challenge cu pauză. O să, dacă vreți să vină și sora mea, Ionela, și Ionela o să se bage. Ionela mai mult o să pună pauză. Și Larisa, dacă vrea. Numai să nu puneți pauză când se afară și pui Ionela un pic de pauză. Hei, salut! Sora mea aici. Avem cel mai frumos pisicuț. Da? Stați, revenim! Acum am avut o pisicuță care e foarte obraznică. Cum e și asta? Asta nu fuge, avem pe alții. Eu nu de ce pe mâna. Păi, și eu vreau să mă văd. Acum, ăsta e frumos și micuț. Și să lăsăm, că la urmă plânge. Acum, mai un pic, să începe post challenge-ul. Vădă la tot ce camera este veșită. Am apărut și eu în vlogul lui fratele meu pentru 2-3 minute și vreau să mă anunț că și eu am un canal de YouTube, Ionela Pop, și fratele meu s-a căpăt să challenge cu Larisa doar. Și cu tine, Ionela, mai ales, că tot să-ți mă dea telecomanda, tot să pui mie și mai multe pauze. Bine. Nu m-a scos mai ales prin ploie. Predă-mă. Că mâine cea pe cea mai mare nebunie. O să facem 24 de ore, Ionela să fie sclava mea. Și o să se întoarcă revanșa și pe canalul meu de YouTube. 24 de ore, Alex, sclavul meu. Da. Îi dau telecomanda, vezi să nu mă scos prin ploie, să dai cu asta, întorci și dă un pic, dă un pic. O vedeți pe Ionela? Ionela, pauză! Să ce mai ai tu atâta timp de bine, că când am vrut să-l facem, mai da, mai da, mai da. Nu dau, că și nici eu asta, că așa fășeam tot timpul Bogdan cu Dan. Bă, din lui degeau Bogdan a dat lui niște telecomand pe ăsta față, hai play. Amin. Și dăm și mie telecomanda în mână, te rog. Telecomanda la sora mea. Și ieși, te rog, un pic până afară, un pic. Și stop! Asta ți-e pentru că mi-ai spus tu mie să nu te fac de râs pe YouTube. Nu. Și play! Da, încă o dată noi, o dată eu, o dată tu. Hai! Și acum să-ți fac ce mai fain. Hai, hai, un pic până aici. Bine, bai. Stai că nu ai baterie, numai 16. Bun, bagă-o la încărcat. Stai să mă pun și eu jos cu curul. O ce să o bă, că nu-i camera. E tableta. Tableta, da. Telefon, tablet. Și acum noi o să facem ceva tare. Oprește și bă, Larisa! Da, bă, ai pune matura asta în față la mine. Abia aștept să le editez asta. O să facem ceva și mai fain. Ionela, mâine mă trezesc la 10, Ginu, ce bat. Îți bune pe mâine. Și de mâine o să începe... Cred că o să moară Sihi cu mine mâine. Ionela, mâine, nu o să te pui să faci... mâine am idee că îmi pun poftă. Te duci și îmi cumperi ceva ca să facem covete. Las că țac eu. Bine. Nu trebuie mie cumpărături. După aia, dacă e mâine cald... Dacă și cumpărături. Cred că o să mă duc la vale. O să mergi, nu o să vin. Nu știi, ca să mă filmez poate da. Și la urmă să fie cea mai faină chestie. Și a plecat și Titi pe undeva. Da. Și te-ai zis pe ce mai frumos?
niște rătuțe. Întoarce camera că o prins pe Elenisa. Ai prins-o? Da. Yes! Ai prins-o și pe soară mea, Ionela. Și a râs. Ui, Elenisa lui Boie. Hai, Larisa, că o să fie editată, să fie blurată. Și o să fie și mai faină din tot. Soare mea nu e obișnuită, nu mai întorci din la camera că mă faci râs. Oricum o să fie blurat mai mult. Să nu mai întorci din la camera până când nu zic. Ok, o să trebuie să oprim filmarea pentru că avem treabă. Da, bine. Spune, la revedere, dragii mei. La revedere, dragii mei, mâine o să trebuie poate să filmăm. Și cu asta.